Gate-ul Titan. Am înțeles. E un subiect destul de controversant. De ce? Foarte mulți oameni consideră că această versiune de MOSFET ar fi cea mai reușită a tuturor timpurilor și foarte mulți oameni consideră că ar fi destul de scumpă și nu justifică bani. Eu personal consider că este într-adevăr cea mai bună invenție a secolului acesta și airsoftistic vorbind. Cu siguranță e un must, cu siguranță își face treaba cu brio. Ca și funcții, descrierea acestui MOSFET probabil că mi-ar lua cel puțin, nu știu, 2 ore să vorbesc despre fiecare funcție a lui, dar în general are toate funcțiile pe care le-a avut în versiunea MERV 3.2 și anume controlul cadenței, foarte multe funcții de tir, foarte multe funcții de protecție a bateriei, poți să-i selectezi, de exemplu, poți să simulezi un încărcător, are limită la 30 de bile pe care se va opri jucăria pentru o perioadă, poți să simulezi un sniper, ai sniper delay, apeși trăgaciul după care nu va mai fi funcțional decât peste câteva secunde sau cât îi spui tu ca și timp. E programabil. Este cât se poate de programabil în foarte multe feluri. Cea mai importantă chestie care eu o găsesc interesantă despre acest MOSFET este posibilitatea lui de a vedea ce s-a întâmplat cu el, ce este în neregulă cu el atunci când se strică. Are un sistem de diagnoză. Bun. Diagnoză, cum vrei să spui. Acest sistem, practic, ce face? Exact ce spune. Ai o conexiune cu calculatorul, evident cea pe care o folosești ca să-l și programezi, și poți vedea în timp real ce nu a funcționat în el. Că se blochează rata, că nu ai pus bateria care trebuie. Culmea are și senzor de temperatură. Anumite voci mi-au spus că avea și senzor de umiditate, sau mai bine zis declanșator de umiditate. Cu toate că el este acoperit de un strat foarte gros de lac, ce ar trebui să-l facă sub o formă sau alta waterproof, adică să fie rezistent la apă. O altă parte interesantă a lui, pentru care de altfel eu îl apreciez extraordinar de mult, este că nu folosește contacti mecanici. El folosește doar senzori luminici. Adică un fel de optici. Un fel de optici, da. Este un emițător de o anumită culoare, un beculeț pe românește, care trebuie să alimenteze, să furnizeze lumină pentru anumiți senzori optici. Că de asta e de senzor luminic, că acolo e o discotecă întreagă în interior. Am înțeles. Iarăși în jurul trăgaciului sunt mai mulți senzori, tu poți să-i setezi sensibilitatea trăgaciului unde vrei, mai în față, mai în spate, mai la stânga, mai la dreapta. Deci nu are ce să se strice din punct de vedere mecanic. Asta mi se pare foarte interesant la el, pentru că de cele mai multe ori MOSFET-ii au de suferit la capitolul contact. Pe partea de trăgaci, cel puțin, unde lumea forțează foarte tare trăgaciul și, de altfel, se strică mecanic contactul. Uite, cum, de exemplu, ascurile, atât generația 3 cât și generația 4 au avut probleme foarte mari la capitolul ăsta. Deci, nu cred că există săptămână de la Dumnezeu să nu înlocuiesc 2-3 contacti la oricare dintre cele două generații. Jefferson care are actuatoare, nu are contact și el se poate strica destul de ușor dacă nu ești atent. Acum, acest MOSFET este livrat în mai multe variante. Gate-ul Titan fizic este aceeași unitate, indiferent despre ce model de produs vorbim. Diferența este că modelul Basic pe care îl avem aici de față are un anumit tip de setări la care ai acces. El are toate funcțiile, dar nu poți umbla la el. Este blocat. De asta este și mai ieftin, este doar el în cutie plus cutiuța cu kitul de montare, în care sunt câteva accesorii ca să poți să-l montezi și rubele și așa mai departe. Mai este versiunea Advanced, care de altfel mi se pare cea mai interesantă, unde este MOSFET-ul deblocat cu acces la toate funcțiile și o multitudine de cabluri menite să-ți permită să conectezi MOSFET-ul la telefon chiar sau la calculator cu ajutorul unui dongle, care e și inclus în pachet. Doar pe Android? Momentan doar pe Android și pe calculator, dar am înțeles că lucrează și la versiune de iOS. Da, corect. Foarte interesant. Acum, mai este și versiunea Complete, în care în pachet există pe lângă cablul de conexiune și dongle-ul de conexiune o cartelă cu care poți programa MOSFET-ul direct
pe teren, fără să mai ai nevoie de alte dispozitive, ceea ce e un lucru destul de interesant. Am înțeles. Versiunea Basic chiar se poate debloca în orice moment. N-aș vrea să zic prostii, deci fiecare MOSFET are un serial specific, Da? cu ajutorul acestui serial pe site-ul lor, Da? plătind o taxă, care Da. cred că este în jur de 1.300.000, 400, 1.500.000 maxim, se poate debloca și poate deveni Ajunge la advers. versiunea full, versiunea Da. Advanced sau Complete. Da, exact. Dar el, ca unitate fizică, este identică. Nu am găsit pe nimeni momentan să-l hackuiască. Dacă inițial el a fost open source în sensul în care putea fi programat cu programul de interfață cu calculator, acum nu mai permit utilizatorilor să umble în linia de cod. Ceea ce probabil este un lucru bun într-o anumită măsură din punctul meu de vedere, pentru că nu mai îl strici atât de ușor. Îmi aduc aminte cum primele tentative de a monta acest MOSFET, cel puțin oamenii pe care i-am văzut eu încercând să-l monteze, au dat un fail total pentru că nu au înțeles toate funcțiile pe care le are și din cauza asta fie au folosit o baterie slab calitativă și n-a funcționat, fie l-a folosit la o temperatură mult prea scăzută, el considerând că este prea scăzută ca să salveze gearbox-ul, l-a închis și așa mai departe. El are foarte multe funcții automate, mare atenție, ceea ce e un lucru bun din punctul meu de vedere. Da, este un biluminția tehnologiei, sperăm să vedem și alte lucruri Deci ca interesante din versiuni partea sunt lor. V2, V3, da? Este pentru toate tipurile de gearbox, atât pentru V2 cât și pentru V3, cu cablaj în față, cu cablaj în spate. Cel aici prezent este cu cablaj în față, de exemplu. V2 cu cablaj în față. Exact. Eu, părerea mea proprie și personală, ca să scutiți stres și probabil bani și timp, dacă vreți să vă montați un MOSFET ceva mai avansat și bugetul vă va permite în o oarecare manieră, vă recomand cu căldură să vă montați așa ceva. Mare grijă la montaj. Vă recomand cu căldură să aveți în vedere că există posibilitatea să-l defectați mecanic dacă nu instalați cum trebuie. El e destul de rezistent și nu se mișcă nimic pe el, dar am văzut la un moment dat un MOSFET din ăsta spart în încercarea de a-l monta într-un gearbox incorect. Există tutoriale foarte clare pe site cum se montează, de ce se montează, cu ce gearbox este compatibil sau ce modificări trebuie să aduse gearbox-ului ca să fie compatibil. Deci, practic, nu este pe orice tip de gearbox un drop-in. Da? Sunt anumite care, uite, de exemplu, n-ai cum să-l pui pe un Amoeba. Pe Amoeba n-ai nicio șansă să-l pui pentru că Amoeba e... nicio șansă, pentru că ăla folosește deja un MOSFET și așa. Deci e un gearbox V2, dar este atipic. Am înțeles. Și mai sunt și altele asemănătoare pe care nu vei putea monta acest MOSFET. Este pentru generația clasică de V2, V3, cu probabil mici modificări. Din câte am înțeles, va exista și alte variante pentru alte platforme în curs de dezvoltare. În orice caz, partea de software și partea mecanică este aceeași. Doar că este altfel amplasat. Am înțeles. 10 din 10 din punctul meu de vedere, merită toți bănuții, nu am avut probleme majore cu el până acum, decât din cauza montării greșite, dar rezistă cu brio la cadențe foarte mari, la puteri foarte mari, salvează motoare, salvează roți, salvează vieți și așa mai departe. Da, cred că când ai niște piese destul de scumpe, contează că la un moment dat MOSFET-ul să se oprească. Da, te ajută destul de tare, mai ales, de exemplu, uite, când se sparge un rumen și există șansa roțile să se învârtă în continuare, el sesizează acea creștere de consum, că de obicei crește consumul pentru că se freacă ceva excesiv. Chiar dacă nu se blochează, el detectează această creștere, îi taie maiul instant. Te uiți în sistemul de diagnoză și îți spune: s-a constatat o creștere de curent. Și îți spune și eventualele posibilități unde poți să te uiți. La motor, la aia. Am înțeles. Acum nu-ți dă chiar tot Foarte gură în gură, interesant. dar o mare parte din soluții ți le exemplifică. Foarte interesant. Îl folosim cu succes și sunt foarte mândru de el într-un oarecare fel. Cam asta este despre acest MOSFET.